Frumoși miraci! Ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna mai, etalare pe care o vom face în felul următor. Vom scoate 3 cărți de oracol ca mesaje bonus, iar din aceste de cărți vom scoate clarificări sau sfaturi sau ce ori vrea să iasă aici. Vom vedea ce găsim ca explicație în celelalte cărți. Înainte să trecem la treabă, vreau să vă anunț că am deschis acel canal de astrologie, strict de astrologie, despre care vă vorbeam în materialul trecut, așa că o să vă las în descriere linkul către acel canal. Se numește Logica Astrelor 26 pentru că s-a născut în anul 2026. Pentru cei care mă vedeți pe TikTok, astrologia și tarotul vor rămâne pe același canal, însă celălalt canal pe care l-am cu materiale despre viață, psihologie, relații, spiritualitate, vom vorbi despre toate aceste lucruri. Pe TikTok îl găsiți sub numele de Fără Mască 26, că și el s-a născut tot în 2026. Ce să facem? Asta e, da? Cam asta e ideea. Cei de pe TikTok să caute celălalt canal pe TikTok, cei de pe YouTube căutați, vă las în descriere oricum, aceste două canale. Bun, trecem la treabă. Probabil că ne vom vedea de acum înainte pe acest canal de tarot, ne vom vedea din 2 în 2 săptămâni, pentru că și pe celelalte canale voi face materiale de 2 ori pe lună, aici de 2 ori pe lună și în celălalt canal de astrologie tot de 2 sau de 3 ori pe lună, depinde ce evenimente se întâmplă pe cer. Cam asta este ideea. Hai să vedem mesajele pentru raci, mesajele bonus, bineînțeles, pentru luna mai, pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în rac. Să vedem, ok, acum ce că ne oprim. Le vom pune așa, cu fundul în sus, să vedem cam ce, unul câte unul, ce vor să ne spună. Mesajul principal este călătorie. Acum, pentru unii dintre voi, poate că unii voți face o călătorie fizică în această perioadă, pentru alții dintre voi este vorba despre o călătorie interioară, o călătorie spirituală, o călătorie, nu știu, mentală, cum călătorim cu mintea prin imaginația noastră. Așadar, vorbim despre o călătorie. Ești pe energie de călător în această perioadă. Primul mesaj, independență. Wow, foarte interesant. Independența ne vorbește nu neapărat despre independență financiară. Aici avem această imagine a, hai să o numim, a independenței financiare. Dar independență ce înseamnă? La nivel general este siguranță, da? Mă simt sigură pe mine, eu sunt cea care decid cum vreau să-mi trăiesc viața, nu pentru că sunt singură. Independența este, hai să spunem, asociată și cu singurătatea. Nu despre asta e vorba. O persoană independentă este o persoană care, indiferent de circumstanțele vieții, este capabilă să fie pe picioarele ei și să zică, păi, eu decid asta, pentru mine vreau să trăiesc asta, eu sunt cel care hotărăște, da? Hai să vedem la ce se referă. Avem Marele Preot, ok, și 5 de spade. Pentru unii dintre voi este lupta pentru independență, atenție, lupta pentru independență sau lupt să-mi recuperez independența. Acum sunt o persoană adultă, matură, nu poate să mai îmi spună nimeni ce am de făcut, da? Cam asta este, hai să spunem, imaginea completă a acestor 3 cărți. Unii dintre voi probabil că sunteți cu lupte interioare, aveți lupte interioare, pardon. Să divorțez, să nu divorțez, să devin o persoană liberă, burlăcică, sau să rămân în continuare în această relație de compromis pe care o am. Poate fi vorba despre lupte interioare care în momentul de față sunteți în dubii dacă e cea mai bună alegere să divorțați sau nu.
Poate de-aia avem această imagine a călătoriei. Poate că unii dintre voi vreți să ieșiți din acest context, pentru că luptele voastre interioare vă bagă cumva în ceață, nu știți ce e cel mai bine pentru voi și poate unii dintre voi această călătorie are legătură cu această călătorie interioară despre care vorbeam, dacă nu este fizică, călătoria să vă rupeți, să vă îndepărtați un pic de situația prin care treceți ca să puteți să aveți o altă interpretare, să faceți o altă interpretare sau să aveți o altă perspectivă a deciziilor, da? Ca să se liniștească odată luptele astea interioare. Dacă este o călătorie interioară, este o călătorie de a vedea de ce îți este, nu știu dacă e vorba despre teamă, de ce încă nu știi care e cea mai bună variantă pentru tine. Călătoria interioară o facem ca să aflăm de ce mi este atât de frică să decid să mă eliberez. Dacă sunteți deja independenți pe, nu știu, da? Siguri pe voi și știți ce aveți de făcut, aici avem imaginea unei, hai să spunem așa, unei revolte sau vezi, tu Cinciul de spade este o carte a luptelor. Ne luptăm ar putea să fie pentru drepturile noastre. Când suntem o persoană adultă, trebuie să știm să luptăm pentru drepturile noastre. De ce spun drepturile noastre? Pentru că Marele Preot este figura unei instituții. Poate fi instituție de stat, poate fi mersul la terapie, mă duc la terapie ca să Ca să devin din ce în ce mai sigur pe mine, din ce în ce mai matur și așa mai departe, da? Dacă lupt cu o figură de autoritate aici, poate că nu trebuie să lupt împotriva legii, ci trebuie să lupt pentru acele drepturi pe care le am ca om pe planeta asta, da? Indiferent, aici pot să fiu într-o luptă cu un partener cu care sunt în divorț. Aici ne luptăm fiecare pe turta lui să își mențină această siguranță și independență. Marele Preot este figura, guvernatorul Taurului, care vorbește despre stabilitate, despre familie, despre tot ce înseamnă siguranță. Așadar, aici vorbim despre luptă pentru drepturile tale, luptă pentru independența ta, luptă pentru stabilitatea familiei, luptă pentru drepturile copiilor în cazul în care vorbim aici despre un partaj, luptă pentru aceste lucruri. Sfatul este luptă. Da? Cam asta e imaginea, să spunem. Următorul mesaj este eliberare, este a da drumul unei situații care te trage în jos, unor persoane care te trag în jos. Avem această imagine care ne arată faptul că ceva încearcă să tragă de tine și să te tragă la fund și mesajul este dă din picioare și eliberează-te de acele... Atenție că aici nu neapărat că sunt persoane. De fiecare dată, această carte o putem interpreta ca fiind imaginea conștientului și subconștientului nostru. În subconștientul nostru se află toate fricile noastre, toate idealurile noastre, se află modul în care interpretăm viitorul, da? Și aici poate să fie lupta și mesajul să fie pentru unii dintre voi psihologic, în care să vă spună dă drumul acelor gânduri negre pe care le ai, acelor frici, acelor idealizări pe care le ai și care tu vezi că nu te lasă să ajungi mai sus. Da? Cam asta este, hai să spunem, ideea acestui mesaj. Cavaler de bâte și 3 de spade. Eu am făcut mie cavalerul de bâte și cavalerul de cupe nu îmi plac.
Nu știu dacă este o interpretare personală, dar nu-mi plac ca energie. De ce? Pentru că sunt cei jucători, îi numesc eu. Ăsta este ăla care este cuceritor, este ăla care vrea să își bifeze pe listuța lui de femei, să zicem, fiecare pițipoancă pe care și-o bagă în pat. Așa, de-a dreptul, o zic ca întotdeauna. Aici vorba despre impulsivitate, foarte mult este vorba despre dorință. Bâta înseamnă foc, este ce arde în mine, da? Dorința pe care eu o am, idealizarea pe care eu o fac sau ceea ce eu idealizez. Aici lupt, fiecare cavaler în parte duce o luptă sau ne arată o luptă. Lupta pentru unii dintre noi, când apare cavalerul de bâte, este lupta pentru, de ce nu, această independență, burlăcie mă refer, da? Pentru că vreau să experimentez. În mine arde un chef de viață pe care nu l-am mai simțit de o grămadă de timp și poate că ceea ce îmi doresc, asta este, da? Și eu ce să fac? Că sunt aici într-o relație unde nu există decât certuri, lupte de orgolii, lupte pentru eu fac ce vreau, tu faci ce vrei, sau ăla vrea să facă nu știu ce, eu vreau să fac nu știu ce în relația asta și nu ne înțelegem între noi și ne certăm ca chiorii, da? Aici putem să vorbim și despre violență, violență de tot felul când apare cenciul de spade, violență, amenințări, interese, tot felul de aceste, tot felul de mecanisme de genul ăsta, da? Iar aici poate fi dorința de a trăi ceea ce n-am mai trăit de mult. Și dacă mesajul este dă drumul, în momentul în care noi considerăm că partenerul ăsta ne trage la fund sau relația asta mă trage la fund, nu e pentru mine, nu mai e pentru mine, eu vreau altceva, vreau să trăiesc altceva. Această pufăială pe care am făcut-o eu cu cavalerul de bâte și am zis că nu-mi place este pentru că totul este din dorința biologică animalică a noastră și din cheful de a experimenta altceva. Când această energie ne acaparează, nu facem decât să ne centrăm pe ceea ce este urât și negativ în viața noastră. Și aici ți se spune, suelta, dă-i drumul, dă-i drumul. Dar la ce să dai drumul? La acestui impuls animalic, la să dai drumul acestei nevoi de a trăi ceea ce n-ai mai trăit de nu știu câți ani. În loc să faci lucrul ăsta, mai bine luptă pentru ceea ce luptă să rezolvi sau să dezlușești ce a produs atât de mult rău în viața ta, pentru că una e cel mai ușor. Deci pentru mine, eu și pe celălalt canal cu psihologia zic la fel. Cel mai ușor este să du-te, doamne, mă duc, bag divorț și așa mai departe. La revedere, fiecare pe drumul lui. E cel mai simplu, varianta cea mai simplă pe care în majoritatea timpului fiecare dintre noi o alegem. Dar niciunul dintre noi nu luptăm să înțelegem ce, Doamne iartă-mă, de ce am ajuns unde am ajuns. Mai ales aici dacă vorbim despre o căsnicie în care ne-am unit, da? Marele preot este reprezentantul celui care unește și dezleagă căsnicii sau persoane. Ne-am unit pentru că a existat iubire. Dacă ne-am unit pentru că au fost doar interese între noi, nu știu, că aveam stabilitate financiară, că aveam statut, că aveam nu știu ce, atunci asta e partea a doua. Normal că mă duc, zic, vreau și o să-mi trăiesc viața, asta este, sunt egoistă, mă duc, vreau să trăiesc viața, m-am săturat de atâta amar și doar stabilitate și în rest nu ne mai înțelegem între noi, dar noi toți stăm în această relație. De aici vorba despre ok. Variantele sunt acestea. Pentru cei care sunteți într-o relație, unde ați intrat în relație din iubire,
Și acum este o relație bazată pe certuri și pe tensiune și așa, cel mai ușor este să acceptați, mă rog, să alegeți varianta vreau să trăiesc și nu mă interesează altceva într-un mod egoist, eu renunț, da? Dau drumul, renunț la relația asta pentru că mă trage în jos, eu simt că nu mai sunt om. Dar pentru voi sfatul este luptă să înțelegi de ce s-a ajuns acolo dacă a existat iubire cumva? De ce v-ați rupt, v-ați scos tot ce a fost mai urât în voi? De ce v-ați rupt inima unul celuilalt? De ce învățați să înțelegeți de ce ați ajuns acolo? Pentru că viața este un ciclu, dragii mei. Pornim de aici, ne învârtim și ajungem în același punct. În momentul în care am ieșit dintr-o relație, experimentez, ajung în punctul în care să formez sau să formalizez o altă relație, mă însor, mă mărit din nou, voi ajunge în același punct dacă eu nu înțeleg, nu fac eforturi, da? Doar din egoism vreau să ies din relație, dar nu fac eforturi să înțeleg de ce am distrus împreună, că nu se distruge o relație din cauza unuia, da? De ce am distrus această relație? Pentru că voi ajunge în același punct, să sufăr. Asta pentru prima variantă. Pentru cei din a doua variantă care vi se spune dați-i drumul, da? Let go, tot ceea ce dacă relația a fost una convențională, da? V-ați luat pentru că puncte, alte interese, aici vorbim despre ok, dă drumul relației astea și dă-ți voie să experimentezi. Dar nu pentru a face rău celor pe care îi vei cuceri de acum înainte. Pentru că instinctul, bâta este instinctul nostru este, dacă eu am suferit, de acum înainte mă gândesc doar la mine și nu mă interesează dacă celălalt va suferi sau nu. Eu voi fi o persoană activă, cuceritoare, da? Așa din floare în floare și las în urma mea inimi înfrânte. Cam asta este ideea. Atitudinea asta te trage în jos. Atitudinea de egoism, atitudinea de jucător, atitudinea de doritor, atitudinea de foc care arde în tine, poate fi explicația acestor lucruri care te trag în jos. Impulsivitatea cu care faci lucrurile, spui lucrurile, care poate face foarte mult rău, indiferent că vorbim despre relații, nerelații, în viață în general, da? Nu pare, pentru că se spune despre ragi că sunt persoane sensibile, că sunt persoane... Da, eu mereu dau explicații de genul ăsta, pentru că altfel nu înțelegem de unde plecăm. Noi trebuie să înțelegem cum funcționează racul. Dar racul nu este doar o persoană sensibilă. Este, bineînțeles că este, dar racul, să nu uităm că are niște clești. Da? Acei clești sunt arma lui de apărare. Cleștii racului sunt au atât de mare forță, sau mă rog, racul are atât de mare forță în acei clești că poate rupe. Când agață cu cleștele ceva, îl poate rupe în două acel ceva. Așadar, racul are, pentru a se proteja, racul poate să facă lucruri foarte dureroase. Așa că despre asta vorbim. Nu putem să vedem doar partea frumoasă a racului, pentru că doar asta ne place să auzim. Ce e frumos într-o persoană, dar ce e urât are foarte mare putere de a face mult rău racul. Al treilea mesaj. Responsabilitate. Poftim. Da, hai să vedem cu ce vine. Pentru că aici poate să fie un soi de răzbunare, da? Ori unii dintre voi, ca și dacă sunteți în divorț, de exemplu, sau mă rog, sunteți, nu știu, în prag de divorț, dacă încă nu ați băgat actele, că încă nu sunteți deciși, cum ziceam mai devreme, da? Deci aici vorbim despre atât de mare înverșunarea. Cinciul de spade este cartea furiei, da?
Egoismul se transformă, sau mă rog, devine atât de egoist încât nu te las, nu-ți dau drumul până nu te distrug. Sau voi face în așa fel încât să te distrug într-o formă sau alta. Asta e imaginea acestor mesaje, da? Pe negativ, bineînțeles. Pe pozitiv este să scapi de acele impulsivități. Se cere responsabilitate? Mesajul este care este, nu mi l-am inventat eu. Hai să vedem la ce responsabilitate. Aici avem imaginea acestei cărți, ne arată o persoană pe o broască țestoasă, care broasca țestoasă ce este? Acel animăluț care este foarte lent, da? Această persoană are ceva pe care transportă pe adică are un bagaj, să zicem, da? Pleacă încet, încet, vrea să iasă, vrea să plece, își ia un bagaj cu ea și aici e ca și cum ești responsabil de bagajul pe care îl ai. Fizic în viața ta, responsabilitățile sunt bagajele noastre, da? Care sunt responsabilitățile noastre? Să fim, în primul și în primul rând, să fim asumați de ceea ce facem, să ne asumăm ceea ce facem. Avem responsabilități ca adulți. Dacă aici vorbim despre o căsnicie, nu e vorba despre lupt să-l distrug pe celălalt și ca eu să devin independent, da, și să nu mai îmi zică nimeni cum să-mi trăiesc viața și să uit că am copii, dacă există copii la mijloc, să uit de orice altă responsabilitate, mă duc în lume, da? Mă duc în lume, uit de tot și aici zice, nu, stai că tu ai niște responsabilități, tu, eu și toată lumea, da? Da. Doar noi suntem responsabili de ceea ce facem, cum facem. 8 de cupe. Da, aici ca și cum ok. Nu sunt prea multe cărți, nu vreau atât de multe. Mai vreau una, cel mult două. Ok. Na. Mesajul este responsabilitate. Responsabilitate putem să zicem. Trebuie să asumi responsabilitatea pentru ceea ce ai de gând să faci, pentru independența ta, pentru a da drumul acelor lucruri care te trag la fund, la nivel general, da? Nu vorbesc despre cei care sunteți în divorț sau sunteți pe picior de a alege să divorțați. E vorba la nivel general, Doamne, asumă-ți responsabilitatea pentru ceea ce ai de făcut pentru tine, da? Pentru propria ta bunăstare. Nu poți, pur și simplu, aici sfatul e ca și cum tu nu poți să întorci spatele acestei imagini de năravuri sau de defecte, da? Acestor umbre pe care le ai. Nu poți. Asta e imaginea aici. Sfatul este nu întoarce spatele pur și simplu acestei toxicități care există în tine. Responsabilizează-te. Ce e al meu, e al meu. Îmi asum. Sunt un drac împielițat sau am făcut lucruri urâte la viața mea, am avut comportamente toxice. Sunt o persoană manipulatoare, controlatoare. Asta este imaginea racului pe negativ din punct de vedere emoțional, da? Manipulare emoțională, amenințare că plec, că mă sinucid, că fac, că dreg, că nu știu, tot felul de lucruri de genul ăsta, tot manipulare se numește, da? Aici e al tău, fă ceva cu el, nu doar întoarce spatele și zice, nu, eu n-am făcut. Nu, eu n-am fost toxic, eu n-am fost diabolic, eu n-am fost nu știu cum. Eu n-am făcut nimic pe ascuns. Când apare diavolul, putem să vorbim despre orice lucru. Da? Și când spun orice, spun orice.
minciună, aventură, ascunziș, secrete, manipulare, mișmașuri, trădări, lucruri necurate în orice sens. Da? Când ne asumăm această parte diabolică pe care umbrele pe care toți le avem în felul nostru, da? Și mesajul, bineînțeles că este de a te responsabiliza, atunci înțelegem că acest tip de comportament nu este satisfăcător pentru nimeni sau pentru nimeni și nimic în viața noastră, da? Este toxic. Trebuie eliminat, dar trebuie eliminat, nu renunțat, ci văzut și observat în momentul în care apare toxicitatea, în momentul în care comportamentul e toxic. Ok? Pentru cei care, hai să spunem prima variantă, cei care încă sunteți în dubii, nu știți dacă să divorțați, să nu divorțați și așa mai departe, sau, mă rog, v-ați luat din alte motive pentru care, mă rog, v-ați căsătorit din alte motive, nu din iubire, cum am zis, aveți o responsabilitate față de această relație. Să-ți asumi de ce ai stat acolo. Diavolul poate fi interese, da? De ce ai stat acolo doar din interes? Asumă-ți acum. Spune, păi, da, am ales partenerul ăsta sau relația asta pentru că mi-a fost comod, mi-a fost, nu știu, ok. Acum nu mai rezonez, acum vreau să mă eliberez de persoana asta, dar în loc să stau să mă cert și în loc să stau aici și să poate îi fac rău pentru că poate nu divorțez, că nu sunt hotărât, dar intru în aventuri, mă duc, îmi trăiesc viața cum vreau eu, din floare în floare sau alte chestii, e bine, aici nu. Mă responsabilizez și zic, ok, dacă trăiesc o relație, într-o relație toxică, fără satisfacție și așa mai departe, a fost pentru că eu am ales să mă mărit din interes. Punct. Îmi asum. Am tăcut și la revedere. Nu mai am ce să... Dar, pentru cei din a doua variantă care sunteți deja în divorț, trebuie să luptați pentru drepturile voastre, nu recurgeți la răzbunare, că nu asta este, da? Răzbunarea sau distrugerea celuilalt, pentru că aici poate fi mintea machiavelică, da? Ți se cere responsabilitate. Răzbunarea trebuie cumva asumă-ți să reasumă-ți. Cum am spus, dacă există și copii sau alte responsabilități față de această persoană de care te-ai despărțit, lasă răzbunarea și vezi de viața ta, da? Dezleagă-te de gândul ăsta de ură, practic, diavolul pasă că ură, din atâta suferință s-a transformat în ură, dar aici e vorba despre nu, fii o persoană responsabilă. Da, putem să facem foarte mult rău, putem să-l ducem pe ăla la seapă de lemn și putem să, nu știu, lăsăm cu datorii. Habar n-am, tot ce ne trece prin cap să facem, da? Când e vorba despre o răzbunare, ți iau tot, nu-ți las nimic, dacă aveți averi, mă refer, nu știu, case, afaceri, habar n-am. Îl excluzi în totalitate aici. Da. Să nu uităm că această imagine este și o imagine de karmă. Ce înseamnă karmă? Karmă pentru mine înseamnă cauză și efect. Dacă eu ceea ce fac este să mă răzbun și să-ți iau tot și să te las în curgol, cu toate că avem copii, da? Aici este machiavelism, iar asta va avea un efect în viața mea. Ce fel de efect va avea? Nu știu, vom vedea în timp, se vede în timp, da?
Toți plătim în această viață, indiferent cât de mult ne place să trăim flower power și să zicem lasă că în viața următoare o să fie mai bine pentru mine. Nu, aici vei plăti, indiferent, tot ceea ce facem are o consecință în acest plan în care trăim, da? Așa că mai gândește-te, aici se spune mai gândește-te și asumă-ți, pentru că vor exista consecințe. Dacă ideea ta este de distrugere a celuilalt sau de a-i lua tot și a nu te responsabiliza de ceea ce lași în urma ta. E foarte ușor să întorci spatele și să zici nu mă interesează, faci borș cu viața ta, da. Dar vor exista efecte pe care rezultate pe care tu le vei culege în timp. În urma acestei plecări, în urma acestei răzbunări, în urma acestor dorințe aici arzătoare și egoiste pe care le ai doar pentru tine și nu te gândești la ce lași în urma ta. Cam asta este ideea. Da, nu mai am altceva. Ne vedem pe unde vreți. Ciao!